Bună, dragi grădinari! Astăzi vom discuta despre minunatele flori de primăvară. Primăvara este momentul în care grădinile noastre prind viață și se umplu de culoare. Să vedem împreună care sunt principalele flori de primăvară, culorile lor vibrante, când apar și cum le putem planta corect. Primul pe lista noastră este laleaua. Cu petalele sale elegante și culorile variate, de la roșu aprins la galben strălucitor, laleaua este regina primăverii. Lalelele apar de obicei la începutul primăverii, în martie sau aprilie, și sunt perfecte pentru a aduce un strop de veselie în grădinile noastre. Apoi avem narcisele, cunoscute și sub numele de ghiocei galbeni. Aceste flori delicate, de un galben intens, sunt printre primele care înfloresc, vestind sosirea primăverii. Narcisele sunt ușor de plantat și întreținut și aduc un farmec aparte oricărei grădini. Nu putem uita nici de zambile. Cu mirosul lor dulce și culorile vibrante, de la albastru la roz, zambilele sunt o încântare pentru simțuri. Aceste flori apar de regulă în luna aprilie și pot fi plantate atât în grădină cât și în ghiveci. Un alt favorit al primăverii este brândușa. De un mov intens sau alb pur, brândușele sunt printre primele flori care apar după topirea zăpezii. Ele aduc culoare și vitalitate în grădini și sunt ideale pentru a crea pături de flori. Acum că știm care sunt principalele flori de primăvară, să vorbim puțin despre plantarea lor. Este important să alegem un loc bine drenat și să pregătim solul corespunzător. Plantele se pot planta fie toamna pentru a înflori primăvara următoare, fie primăvara de vreme. Pentru lalele, bulbii se plantează la o adâncime de aproximativ 10-15 cm, cu partea ascuțită în sus. Narcisele și zambilele se plantează similar, la o adâncime de 8-10 cm. Brândușele, fiind flori mai mici, se plantează la o adâncime de 5-7 cm. Nu uitați să udați bine solul după plantare și să adăugați un strat subțire de mulci pentru a proteja rădăcinile. Cu puțină grijă și atenție, grădinile noastre vor înflori și ne vor încânta privirile în fiecare primăvară. Acestea sunt doar câteva dintre florile minunate care ne bucura primăvara. Sper că v-am inspirat să aduceți și mai multă culoare în grădinile voastre. Până data viitoare, să aveți o primăvară plină de flori și bucurie! La revedere!